Voi știți că legea 55, și mulțumesc avocatei Silvia Uscov, pentru că eu nu știam, ea mi-a făcut trimitere la un material foarte bine scris. Voi știați că în 80% din cazuri, populația României a fost obligată să poarte măști pe stradă. Nu neconstituțional, că asta e clar, ci ilegal, încălcând propria lege 55. Exact. Deci nemernicii ăștia au obligat 80% din timpul de când există legea, ca oamenii să poarte degeaba măștile, chiar pe legea lor criminală 55. Știți când se poartă masca pe stradă? Doar în localitățile în care în ultimele 14 zile incidența a fost mai mare de 3 la 1000. Păi eu vă spun ceva. 80% din localitățile României, din această perioadă a legii, au fost sub 3 la 1000. 80% din timp. Deci, practic, populația României a fost obligată să poarte prin minciuna lor, deși legea lor criminală prevede că doar dacă incidența e peste 3 la 1000. Și uite cum au ținut poporul fără să respire aerul curat, normal, să le inducă tot felul de boli respiratorii. Deci legea lor criminală a fost încălcată tocmai de ei. Au fost amendați 10.000 de români, deși incidența în localitățile respective era sub 3 la 1000. Ăsta e haosul creat.